Deci astăzi facem fasole frecată cu prăjeală de ceapă. Bineînțeles, avem aici o fasole minunată pe care am pus-o la fier să fiarbă bine, cu un ardei, capia, cu un pic de șunculiță. După ce a fiert, am pus-o în blender strecurată, dar și cu zeamă puțin, deci un pic strecurat, un pic de zeamă, ca să nu fie foarte seacă. Sare, piper, aici fac prăjeala cu ceapă, multă ceapă. De fapt, acum depinde de fiecare și de gustul fiecăruia. Nu pun extraordinar de foarte multă ceapă, tocmai pentru că mult timp nu am preferat să mănânc ceapă prăjită. Uleiul trebuie să fie suficient, adică îmi place când pun uleiul pe fasole să se vadă că există acolo, pentru că dă un gust bun mâncării. Aici am turnat ceapa, deci am prăjit efectiv până s-a făcut foarte moale și caramelizat-o și atunci e perfectă pentru a fi adăugată peste fasolea bătută. Așa prefer să fac această rețetă, așa îmi place și așa funcționează cel mai bine pentru mine. Și văd că și celor din casă le-a plăcut. Și aici am tăiat o feliuță de pinică, o putem și prăji, dar mă rog, e doar un must. Pe pinică ușor și bon apetit! Vreau să zic că chiar este delicioasă și am mâncat-o cu mare drag.